Mergem mai departe atunci cu Laura Negoiță, Opel Corsa pentru ea. Și ea participă aici la clasa de modificate. Lock-up aici pentru ea când am intrat giratoriu. În zona startului se pregătește Bogdan Sălcudean. Mai are un pic Laura și încheie și etapa de Râmnicu Vâlcea. Haideți Vâlcea cu aplauze pentru Laura Negoiță.